Am căutat mereu răspunsul la întrebarea asta, cum o fi cel mai bine? Să iei cu tine copii când pleci la muncă în străinătate, să îi lași acasă? Chiar și pentru familie m-am întrebat. Cum e mai bine? Pleacă doar unul dintre părinți sau pleacă toți? Cu copii. Eu nu am trecut prin câteva situații, dar n-am vrut să fac un material din ăla. Mie nici nu-mi plac materialele astea de genul vine cineva și spune cum zice el că ar fi bine să facă toată lumea. Păi unele lucruri se potrivesc, altele nu. Am zis, hai domnule să cer părerea unui specialist. Cineva care nu este implicat personal, cineva care nu a trecut prin emoțiile astea și poate judeca cu mintea limpede și cineva care are școală în acest sens, un psiholog. Păi ce învață psihologii la școală? Cărțile alea pe care ei le studiază sunt, de fapt, sute de povești reale de viață cu părinți, cu copii, observate științific, observate fără patimă, din care s-au tras concluzii în funcție de cum s-a terminat povestea. Deci, poveștile de viață a sute de familii. Și uite, așa am stat de vorbă cu un doctor în psihologie, profesor la o universitate din Timișoara, pe care l-am rugat să-mi spună cum e, domnule, cu copilul celor care muncesc în străinătate. Ce e în sufletul lui dacă e lăsat acasă, ce e în sufletul lui dacă îi însoțește pe părinți în această aventură. Eu vă recomand să vedeți interviul. Are 45 de minute, ce e drept, dar merită văzut. Acum facem un rezumat pentru cei care stau rău cu timpul. În câteva minute am să vă spun ideile de bază pe care domnul psiholog le-a spus. Prima dintre ele spune că dacă relația e proastă între părinte și copil, e indiferent că rămâne sau că pleacă la muncă în altă parte. În schimb, chiar și așa, în cazul în care relația unuia dintre părinți e mai proastă cu copilul, copilul ăla va fi mai fericit cu amândoi părinții. A spus domnul psiholog că 10 minute petrecute seara cu părinții sunt mai importante și pot compensa tot ceea ce s-a întâmplat rău în viața copilului pe parcursul zilei. Mi-a mai spus domnul psiholog așa, copiii care pleacă în străinătate vor fi victime ale bullying-ului în școli. Pentru că nu cunosc limba, pentru că nu se simt încă în largul lor. Oricum, pentru un copil, orice schimbare bruscă este un factor de stres, chiar dacă vă mutați în același oraș, dintr-o locuință în cealaltă. Despre cei care rămân, fetele de regulă încep să primească sarcini oarecum de adult în casă, ceea ce nu este un lucru bun, iar deopotrivă fetele cât și băieții simt durerea abandonului în momentul în care unul dintre părinți sau unul, doi părinții pleacă și îi lasă în țară. Referitor la relația dintre părinți, dacă ea nu este suficient de puternică, situația în care unul pleacă și unul rămâne, șanse mari va duce către divorț. Oricum vor fi certuri, iar toate aceste certuri reprezintă o nouă dramă pentru copil care nu știe de partea cui să fie, de partea părintelui cu care stă acasă sau de partea părintelui de care i-a fost dor și care i-a lipsit. Încă o dată, vreau să vă vând interviul ăsta. Mergeți și uitați-l, 45 de minute, toate discuțiile de acolo merită să le vedeți și să judecați, să trageți concluziile cu mintea dumneavoastră, referitor la situația particulară în care dumneavoastră vă aflați. În finalul acestui scurt filmuleț mai am o singură chestie foarte tare, pe mine m-a surprins, nu mă gândisem niciodată și m-a făcut, după ce am terminat de editat interviul, m-a făcut să mă duc la copiii mei să-mi cer scuze 7 ani mai târziu, eu fiind plecat din țară de 6 ani și jumătate. Abia acum am aflat că este bine să îi cer părerea copilului, chiar dacă este mic, să-l implici în procesul decizional. Întreabă-l, tu ce zici de asta? Ce părere ai? Păi cum ar putea să meargă discuția asta? Tu sau voi, amândoi părinții, o să-i spuneți copilului, ne-am gândit să plecăm din țară, tu ce părere ai? El va spune mai mult ca sigur nu, pentru că are prieteni, e universul lui, este atașat de o grămadă de lucruri, iar tu vei veni cu argumente și vei spune care sunt motivele. În cele din urmă copilul va înțelege.
Și diferența de ce merită purtată această discuție este lucrul următor. Pentru că copilul care a fost implicat în procesul decizional va fi mult mai puternic, va suporta toate greutățile, nu se va pierde, nu va abandona școala, își va face o meserie, va învăța să facă ceva în viață, ca adult, tocmai pentru a nu fi pus în situația în care va trebui să plece împreună cu copiii lui dintr-o țară în cealaltă. Asta a fost. Repet încă o dată. Vedeți interviul că o să vă fie de folos. Vă sunt deja de folos aceste mici idei pe care eu vi le-am spus acum. Eu sunt Rareș, din Viena, fac aceste tutoriale despre viața românilor din Austria și până data viitoare vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni.